scos? Mai încoace? Ei, da. Merge acum. Vreau și meu poză în pula mea. Da, încă. Păi aia pula mă mai duc în pula mea. Ce... A, bă, ce târșet, băgă-mă. Ai, Pe zi, luăm o Ei, sticlă da. de vodcă, ce luăm? ei, Mă filmezi acum, ce pula mea. ai, gata, ai, bă. De unde ai, mă, camera asta? Aici. Nu? Mi-a dat cineva. Ți-a dat tu cineva, nu? Faină camera. Păi mă pot așa, în pula mea. Vezi că... Mai filmat, pula mea. E, da. Zi, bă, Florinache. Ce luăm? Luăm o sticlă de vodcă? Aici. Bă, apasă acolo cu butonul. Zi, beam un whisky, ce bă?